Gata? L-am luat. Uitați, sunt sandal de Popo. Vecina, pentru postală Popo. Uitați, așa arată centul așa. Deci, da, cred că așa a fost arăscut, deci nu se știe. Deci, da, acum vom începe. Așa. Și avem niște ofene la mama, habar n-am de să-i dai ceva. Uitați, se întinde foarte bine, așa am gândit eu. E ok. Să vedem dacă știu să fac la tele, nu știu ce. Dar să vedem cum scoate sunete. Stați și asta, stați ca cosa? Că filmez cu telefonul, da. Acum eu nu știu cum e ăsta. Și câte țuțane are ea, nu știu. Da. Să vedem dacă pot face balon. Merge să fac balon, dacă nu știu să fac balon. Îl întindem și facem așa. Da. Degeaba că nu știu. Da. La acesta îi dea nota 10. Nu? Da. 10. Nici eu nu l-am mai dat. 10 din 10. Nu, numai 10. Da, acum începem cu unul albastru, care e chiar foarte bun. Da, îmi place. Uitați. Opa, uitați, așa arată. Exact așa. Arată, opa. Dar ce faci, mai Da. Da, deci uitați, el are o structură de nisip kinetic. Vedeți? Este slime. Nu știu de ce se comportă așa. Nu știu de ce este așa. Zice, părinte mea? Veniți dacă. Uitați, avem de aici o bună. Da, uitați-l, se întinde. Tot mă spun că are o structură de nisip kinetic. Chiar are o structură de nisip kinetic. Dar nu mare, nici puță. O structură mică de nisip kinetic. Acesta îi dau 9. Da, e bun. Foarte bun. 9. 10. Sunt corect. 10, da? Că îmi place foarte mult. Acesta e tot așa un slime albastru. Aici avem un decent așa. Vedeți? Așa arată. Da, deci sunt 4 slime-uri. 4 bucățele dintr-un slime. Uitați, vedeți? Opa, se rupe. Da, asta este. Nu se întâmplă nimic de bucățele, da? Da. Sunt foarte mișto. Uitați, mi-mi place foarte mult. Dar este crunchy. La această căsătură am notat 7. La aceasta, care o culoare roșie este, aceea era albastră. Ați auzit bine? 7. Nota. Aceasta se întinde din rău. Așa îl țin din rău. Ca se întinde mai mișto, mai bine. Opa. Da, îmi dau nota. La fel 9. Da. La nota o culoare galbenă. Aceasta e mai fluffy. Aceea era destul de crunchy și roșie tot așa puțin fluffy, puțin crunchy, ceva de gen. Spuneți-mi în comentarii dacă zic bine. Ne dați follow pe Instagram, doar la Instagram. Da. Deci, uitați-vă, este fluffy. Îi dau nota 10. Dar nu, da. Corect, 9. Acesta este cel mai fluffy dintre toate. Îi dau nota 10. Da. Am terminat. Scuzați. Dar nu se întinde capacul, are o defecție.
Acum începem cu unul verde. Așa arată. Are sclipici la fund, vedeți? Așa arată tot. Aici este un... ce este? Nu știu ce este. Cred că un panda, dar să știți că nu e panda. Uitați, așa e normal. Ce este? Să-mi ziceți în comentarii ce este. Scrieți în comentarii jos ce este, da? Hopa! Asăr capacul. Eu la în mână este floare verde, cum ați și văzut. Galbenul este culoarea verde, dar nu este. Aceasta este culoarea verde, bine că nu pare galben. Uitați. N-am reușit să-l scot, că mai este puțin aici. Deci este puțin jos. Opa. Uita. Are niște scârpiși, cum am spus, nu vreau. Uitați, vedeți? Așa văzut. Să vedem dacă scoate sunete, asta e cel mai important. Dar acelea mici nu puteam să fac sunete. Uitați așa că a luat o gânganea care am murit eu în alt video. Și a rămas aici, că n-a luat. Următoare chestionată. Asta este, deci gata, n-am scos. Încă nu s-a întâlnit. Uitați, așa să vedem cum scoate sunete. Da, poate să știți. Asta, dau nota 10. Bine. Luca, vino și fă încheierea. Nu știu, m-aș duce și eu cu ea, uite să Hai, da, nu vrea. Este canalul. Da, deci asta a fost și cu acest video. Să vă abonați la canalul al lui fratele meu. Îl cheamă, se numește... Luca, cum se numea canalul tău? Cum se numea? Să dați un like. Să vă abonați la canalul lui fratele meu, Luca. Așa îl cheamă. Și să dați un like, să vă abonați la canalul lui și să dați un follow pe Instagram, nu mie, lui, pentru că eu sunt și n-am. Da? Asta a fost cu acest video. Pa!